Bună ziua și mulțumesc pentru că ați dat curs invitației noastre. După cum știți, Universitatea de Medicină și Farmacie continuă seria conferințelor culturale Grigore T. Popa și de-a lungul anilor am avut invitați de prestigiu din diverse domenii, personalități care au venit la Universitatea de Medicină și Farmacie din Iași pentru a ne dărui gânduri, idei, povești, teorii și perspective. Aș aminti doar câteva nume de intelectuali români de marcă care ne-au onorat cu prezența: academicianul Ioan Aurel Pop, criticul literal Alex Ștefănescu, istoricul Armand Goșu, gazetarul Cristian Tudor Popescu, profesorul Cristian Pârvulescu și mulți, mulți alții. Mă bucur că astăzi îl avem invitat și putem trece pe această listă a elitelor pe domnul profesor Mircea Miclea, un nume cunoscut nu doar în mediul academic. Deși nu are nevoie de o prezentare, voi spicui câteva detalii din CV-ul domniei sale. Invitatul nostru de astăzi este profesor universitar la Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației din cadrul Universității Babeș-Bolyai din Cluj și coordonator de doctorat la Școala Doctorală de Științe Cognitive Aplicate. Este psiholog principal cu experiență vastă de practician și formator în psihoterapie, fiind titular în cadrul UBB la mai multe discipline de specialitate, exemplu, modificări cognitiv-comportamentale, psihoterapie cognitiv-comportamentală, formator pentru alte cursuri acreditate de Colegiul Psihologilor din România, de exemplu, metode online de prevenție și psihoterapie anxietății. Domnul profesor Mircea Miclea este și directorul unui centru privat de cercetare, dezvoltare în domeniul psihologiei, care se numește Cognitrom, unde a coordonat dezvoltarea mai multor platforme inovatoare de evaluare și intervenție psihologică computerizată pentru copii, adolescenți și adulți, utilizate la nivel național în instituții publice și private. Este autor și coautor la numeroase lucrări științifice publicate în jurnale naționale și internaționale și membru fondator al jurnalului științific Cognition Brain Behavior, an interdisciplinary journal. A fost și ministru al educației și cercetării și a elaborat mai multe strategii și rapoarte naționale în domeniul educației. Mă opresc aici, nu înainte de a-i mulțumi încă o dată domnului profesor, în numele comunității academice a Universității de Medicină și Farmacie și îl invit să prezinte conferința domniei sale. Vă mulțumesc foarte mult. Mă simt onorat că am fost invitat aici. Am întotdeauna un respect deosebit pentru ce a însemnat Iașul și cultura din Iași pentru toată cultura română și nu numai pentru cultura română, în mare măsură și pentru cultura în general, cultura universală. Vă propun astăzi un exercițiu de autoreflecție. Tema acestei conferințe se referă la vulnerabilitățile psihologice universitare. Atunci când vorbim despre alte meserii care își desfășoară activitatea în diverse medii, ne este ușor să vorbim de faptul că aceste meserii pot să fie asociate cu diverse tulburări, cu diverse boli profesionale. Altfel spus, exercitarea meseriei în acele medii te pot vulnerabiliza, îți pot crea anumite vulnerabilități, ba chiar boli. Nu vorbim însă despre noi. Oare ce se întâmplă cu noi? Nu cumva e cazul să ne gândim, măcar din când în când, dacă exercitarea profesiei noastre într-un mediu, așa cum este mediul universitar, ne creează anumite vulnerabilități sau nu? Și dacă ne creează, care sunt aceste vulnerabilități? Mai simplu spus, care sunt acele formațiuni psihocomportamentale care rezultă din interacțiunea muncii noastre cu mediul în care trăim și care, dacă nu le conștientizăm din timp, se pot agrava și pot să ducă la o patologie semnificativă atât pentru individ cât și pentru organizații. Acum vreo 120 de ani a apărut o carte celebră a lui Sigmund Freud, Psihopatologia vieții cotidiene. În această carte, el nu spunea nici de cum că oamenii normali au patologie sau că viața lor cotidiană este plină de patologie, de psihopatologie. El spunea însă că există niște mecanisme pe care le putem identifica în viața cotidiană care pot apoi participa sau pot contribui la dezvoltări psihopatologice. Așa că ceea ce o să încerc astăzi este o
autoreflecție, poate împreună cu dumneavoastră, asupra acestei, acestor formațiuni psihocomportamentale care sunt prezente în viața cotidiană universitară și care, dacă nu sunt depistate și dacă nu sunt abordate din timp, pot să ducă la dereglări majore și la nivel instituțional și la nivel de individ. Adesea aceste formațiuni nu au intensitate clinică, sunt subclinice, dar ele pot să aibă efecte extrem de negative. Sunt cel puțin trei categorii de efecte pe care le putem identifica. Prima se referă la instituții. Adesea, aceste formațiuni psihocomportamentale se pot proiecta pe instituții și instituțiile pot fi contaminate de ele. Putem să ajungem să construim ceea ce niște olandezi, acum câteva vreme, au scris într-o carte cu titlul Organizații nevrotice. Putem să ajungem la universități nevrotice, departamente nevrotice, facultăți nevrotice. Putem să construim așadar, fără să ne dăm seama, instituții nevrotice din cauza că nu vedem aceste formațiuni psihocomportamentale care există în mintea noastră. O altă consecință este pe relațiile pe care le avem, relațiile cu persoanele semnificative, cu studenții noștri, cu mediul economic, cu societatea. Ele pot fi contaminate de aceste formațiuni. Și, în fine, performanțele noastre pot fi contaminate. Altfel spus, performanțele noastre se pot deteriora din cauza că nu identificăm din timp aceste vulnerabilități pe care interacțiunea noastră cu un mediu ni le creează. Așadar, care sunt, din punctul meu de vedere, aceste formațiuni psihocomportamentale disfuncționale care își pot pune amprenta pe noi, ca indivizi, și pe instituțiile noastre? Am identificat 6 astfel de formațiuni. Prima formațiune, am numit-o narcisismul universitar. Narcisismul universitar se referă la considerarea excesivă a ego-ului propriu cu interesele și cu fantasmele lui și gratificarea acestor fantasme și interese adesea în defavoarea celorlalți. De unde vine acest narcisism universitar? Din mediul în care noi trăim. Trăim în instituții care au câteva caracteristici. Prima caracteristică, sunt instituții protejate. Universitățile sunt niște instituții protejate. Nu suferă, cum ar spune Nicolae Harmand, asprime realului. Nu ești concediat sau nu-ți iei salariul dacă ipoteze de cercetare pe care le-ai făcut săptămâna asta peste o jumătate de an s-au infirmat. Nu pățești nimic dacă ipotezele tale s-au infirmat. Spre o deosebire de a lucra într-o firmă unde dacă ipotezele tale despre ce se vinde sau ce nu se vinde pe piață au fost infirmate, poate dai faliment. Deci sunt instituții protejate și e bine că sunt instituții protejate. Raționalitatea, cultul pentru cunoaștere și adevăr ca valori în sine, nu ca valori utilitare, au nevoie de astfel de instituții, de locuri unde nu ai asprimerea lui. Și știm asta în antichitate, nu? Filosofia și știința a înflorit la Atena, acolo unde oamenii aveau anumită bunăstare și unde erau protejați de asprime realități. Deci avem nevoie de a trăi în astfel de instituții protejate, dar când instituțiile sunt protejate, constrângerile sunt puține și s-ar putea ca ego-ul nostru să fie hipertrofiat din cauza constrângerilor relativ reduse. Asta este prima caracteristică a mediului în care ne desfășurăm noi activitatea. E o instituție protejată. A doua caracteristică este că instituțiile acestea au multă autonomie. Noi ne construim din interior programele de studii, de exemplu, curriculumul. Noi avem libertate academică și stabilim ce teme studiem, ce teme nu studiem, ce predăm, ce nu predăm. Avem foarte multă autonomie și foarte multă libertate academică. Din nou, un lucru foarte bun. E o mare cucerire pe care universitățile au avut-o în evul mediu, în raport cu biserica, aceea de a ajunge la un autonomie universitară și la libertate academică. Au putut înflori raționalitatea, cercetările empirice, în pofida ideologiei oficiale în acea vreme. Deci un lucru foarte bun, dar poate produce pagube colaterale și o să vedem care. Și în fine, trăim în niște instituții în care feedback-ul de la realitate este relativ târziu, nu e rapid. Altfel spus, eu pot să țin un curs prost azi. Mi se întâmplă ceva? Nu prea. Pot să țin un curs prost tot semestru? Mi se întâmplă ceva? Nu. Mai ales dacă dau note mari la studenți. Pot să țin nu un curs, pot să am o secție întreagă pe care eu o creez dacă am suficient de multă putere. Și ce-i cu asta? Dacă ea este inutilă pe piață, o să spun că universitatea nu pregătește pentru piața actuală, pregătește pentru viitorime, pentru o altă piață, anticipăm viitorul și așa mai departe. Și nu sunt sancționat
Deci, trăim în instituții în care suntem protejați, în care avem multă autonomie, în care avem multă libertate academică și în care feedback-ul de la realitate vine târziu, vine cu întârziere. Comparați, de exemplu, cu o firmă. Într-o firmă nu ai niciun fel de protecție față de piață. Piața vine și face ce vrea cu tine. Nu e interesată de tine. Te aruncă în cap, te ajută. Deci n-ai protecție. Nu ai libertate academică sau autonomie. Trebuie să produci ce se cere pe piață, nu ce vrei tu. Poți să produci ce vrei tu, dar o să falimentezi. Ești terminat, nu mai există peste câteva săptămâni. Și feedback-ul este rapid și brutal. Ai luat o decizie proastă azi? Poate supraviețuiești o vreme. Dacă mai ai încă o decizie proastă și încă o decizie proastă, ai dispărut. Vă spun asta și în experiența proprie și de antreprenor. Compar adesea modul în care trăiesc în postura mea de om care are o firmă și modul în care eu trăiesc în universitate. Deci, acesta este mediul. Ei, în raport cu acest mediu, cu constrângeri slabe, cu multă autonomie și cu multă libertate, ego-ul se poate inflama, se poate hipertrofia, poate să devină mult mai puternic decât este, se poate proiecta pe instituții. Iată câteva manifestări ale acestui narcisism academic, care rezultă, cum am spus, pentru că mediul îl permite și pentru că chiar îl favorizează, într-un fel, da? Iată câteva manifestări. O manifestare este de proiecție pe instituție a intereselor și fantasmelor noastre. Am cunoscut oameni, nu o să dau niciun fel de nume, oricând pot să dau, dar ideea este de a înțelege procesele și nu de a căuta oamenii, nu? Dar am cunoscut oameni care la un moment dat au avut o putere mai mică și cu puterea aceea mai mică și-au creat un curs și l-au promovat întâi ca opțional și apoi ca obligatoriu. După care puterea lor a crescut și cursul respectiv a devenit o secție. După care puterea lor a crescut și mai mult și secția a devenit o facultate. Facultate care s-a dovedit a fi inutilă. Facultate în legătură cu care la un moment dat am întrebat și ce o să fie absolvenții aceștia de studii europene. Și mi s-a spus eurotehnocrații. Extraordinar. Eurotehnocrații. Abia așteaptă Europa eurotehnocrații din Cluj pe Someș. Deci, vedeți cum se poate proiecta un interes și o fantasmă personală pe instituție, pe structurile ei? Pentru că mediul permite acest lucru. Sau să ne uităm la alt aspect, la ce s-a întâmplat imediat după 90. După 90, mulți dintre cei care au preluat pozițiile manageriale în universități au fost cei care au trăit inevitabil o vreme în societatea socialistă. Atunci era un concept de societate socialistă multilateral dezvoltată, care spune așa, a te dezvolta înseamnă a te dezvolta în mai multe direcții deodată, a face multe lucruri. E adevărat că făceam prost. Dar făceam foarte multe lucruri, de la tractoare până la avioane, până la agricultură, până la creșterea viermilor de mătase, toate se întâmplau în economia din România, o societate însă care a falimentat, pentru că era multilateral dezvoltată în loc să fie intensiv dezvoltată. Ei, oamenii au crescut în această gramatică, mintea lor după aceea au început să reproducă gramatica pe instituții și au început să creeze instituții multilateral dezvoltate. La noi, la Cluj, a apărut Universitatea multilateral dezvoltată. În fiecare an, cineva din conducerea universității ieșea cu pieptul în față și spunea cu mândrie, a mai înființat încă 10, 15, nu știu câte, noi secții. Fără să-și dea seama că, de fapt, în felul acesta ne dezvoltăm pe orizontală și nu ne dezvoltăm pe verticală, intensiv. Nu? Iată cum se poate proiecta așadar niște interese și niște fantasme se pot proiecta pe instituții și pot virusa instituția. Asta înseamnă una dintre manifestările acestui narcisism academic sau universitar. Proiectezi pe instituții propriile tale fantasme și modifici instituțiile din cauza fantasmelor pe care le ai, mai ales dacă ești într-o poziție de conducere. O altă manifestare este modul de construcție a curriculei. Adesea, curriculumul pe care îl avem este un curricul construit sintonic, cum s-ar spune în psihopatologie și în psihiatrie. Sintonic înseamnă că este în acord cu ego-ul tău. Dacă ne uităm adesea la cum e construit curriculum, nu înseamnă că peste tot, nu înseamnă că e o regulă universală, dar dacă ne uităm la multe dintre curriculumurile, dintre programele de studii pe care le urmează studenții, vom vedea în proiecția curriculară ego-ul oamenilor.
Cel care are putere mai mică are un curs doar de un semestru. Dacă ai putere mai mare, are un curs de două semestre, două ore de curs, două ore de seminar. Înseamnă bani, înseamnă influență, înseamnă nu atât bani și influență, înseamnă pur și simplu proiecția ego-ului pe construcția curriculară, construcția curriculumului în funcție de sintonia cu ego-urile celor care o construiesc. Evident că aici, în spatele acestei abordări, mai există încă ceva, din nou, care e firesc, e natural, dar care se poate hipertrofia. Aduce aminte, este o carte a lui Dawkins, se numește Gena egoistă și el spune că, prin corespondență cu gena egoistă, el creează un construct teoretic, se numește memă. Gena memă. Memă este o unitate culturală, e o teorie, o concepție. O anumit tip de abordare se numește memă. Memele, ca și genele, spune Dawkins, tind să se replice în cât mai multe fenotipuri, să utilizeze resursele gazdei ca să se replice. Și noi, ca profesori care susținem anumite discipline, ne comportăm câteodată cu disciplinele respective ca și cum ar fi niște meme. Vrem să le replicăm în cât mai multe fenotipuri, adică să le exprimăm în cât mai multe cursuri, seminarii, workshop-uri, conferințe, etc. E firesc să ne promovăm disciplina, e firesc să fim cei care se poartă cu disciplina pe care o predau și o susțin și cu care se identifică în felul acesta, dar adesea putem să trecem dincolo de asta și în loc să susținem disciplina, practic ne susținem ego-ul. Altfel spus, poți vedea ego-urile în spatele discursurilor despre susținerea propriei discipline și a importanței ei. Și atunci rezultă ceea ce am spus, o proiecție curriculară, care este adesea o proiecție a ego-urilor celor care construiesc curriculumul și nu o proiecție a solicitărilor studenților sau a nevoilor pieței. În primul rând, ego-ul și apoi vedem ce se întâmplă și cu piața. Dar din nou, din cauza că apare acest narcisism academic, excesiva centrare pe propriile interese, pe propriile fantasme și gratificarea lor. Și în fine, ca să mă opresc aici, o altă manifestare acestui narcisism universitar este identificarea excesivă cu rolul. Vedeți, avem diverse roluri, rolul de profesor, rolul de decan, rolul de șef de catedră, tot fel de roluri. Trebuie însă să facem mereu o distinție între identitatea noastră și rolul nostru, cine suntem și ce rol avem. Rolul ține de a avea. Am un rol, nu de a fi. Nu sunt rolul pe care îl am. Îl pot juca bine. E ca și cum a merge în seara aceasta la teatru. Avem rolul, să zicem, de Hamlet sau de Ofelia, nu? Îl jucăm cât de bine putem de la 8 la 10 pe scena Teatrului Național, dar nu suntem acel rol. După ce se termină piesa, revenim la identitatea noastră, care e dată de proiectele noastre, de trecutul nostru, de multe alte, de relațiile pe care le avem, revenim la identitatea noastră. Din păcate, acest narcisism universitar îi face pe oameni să se identifice excesiv de mult cu rolul. Sunt cel puțin două manifestări aceste identificări excesive cu rolul. Unu, nu-ți cultivi succesiunea. Am văzut adesea în universități situații de genul acesta în care deliberat cel care avea puterea, știu, șeful de catedră sau cel care era șeful de disciplină, își aducea asistenți mult mai slab decât el, pentru ca să apară mereu că este indispensabil, pentru că e cel mai bun și era cel mai bun. Dar era cel mai bun pentru că anume făcea în așa fel să fie cel mai bun. Să rămână în continuare atașat de rolul lui, nu? Să se identifice în continuare cu rolul. Rolul era identitatea lui. O altă manifestare a acestei identificări cu rolul este încrâncenarea pe care o avem adesea noi ca universitari să nu ieșim la pensie. Pentru că a pierde o poziție înseamnă a pierde identitatea. De asta suntem așa de încrâncenați. Nu e ca și cum spune, am pierde rolul ăsta și rămân cu o identitate dincolo de rol. Pot să citesc cărți, pot să scriu, pot să îmi practic tot fel de hobby-uri, pot să fac atât de mult bine la alți oameni. Nu. Noi vrem să rămânem ca sfintele monade ale națiunii oricât de mult, pentru că suntem cei mai importanți. Nu? Orice prelungire a vârstei de pensionare e aplaudată sau, mă rog, cel puțin este susținută tacit. Cred că suntem printre foarte puține profesii care vrem să rămânem în continuare în loc să ieșim la pensie. Vrem să rămânem, să continuăm acolo. Vedeți? Asta e o altă manifestare a acestui narcisism academic. Bref, din cauza că trăim într-un mediu în care instituția e protejată, oferă autonomie, oferă libertate academică, feedback-ul corectiv de la realitate vine cu întârziere, acest mediu favorizează exacerbarea ego-ului.
generează un fel de narcisism universitar care se exprimă prin gratificarea cu prioritate a propriilor interese și fantasme în dauna celorlalți și care are manifestările pe care vi le-am spus, câteodată contaminând și virusând instituțiile, câteodată modificând construcția curriculară și schimonosind-o, câteodată făcându-ne să ne atașăm excesiv de mult de rolurile pe care le avem și să facem din roluri identitate. Aceasta este prima formațiune psihocomportamentală disfuncțională. A doua, o numesc retorită. Am construit acest termen. E un termen construit prin analogie cu terminologia medicală. Atunci când se inflamează apendicele, pentru că intră într-un blocaj, nu, se numește apendicită. Dar dacă ți se inflamează organul retoricii, atunci este retorită. Ce înseamnă retorică? Înseamnă capacitatea de a susține un discurs, de a argumenta, de a convinge. De unde ajungem noi la retorică? La excesul de argumentare, la excesul de discurs, la excesul de vorbe în dauna faptelor. De unde ajungem? Din nou, datorită interacțiunii cu un anumit tip de mediu. Majoritatea activităților noastre presupun abilități retorice. Ca să ținem un curs bun, trebuie să avem anumite abilități retorice, să vorbim într-un anumit fel, să argumentăm într-un anumit fel, ca să convingem studenții că merită să învețe ceea ce noi predăm, nu? Trebuie să facem apel la retorică, nu numai la date, la retorică, ca să prezentăm datele într-un anumit fel, ca ele să fie învățate cât mai eficient cu putință. Deci predarea necesită retorică. Cercetarea necesită retorică, nu? Știm asta de la Quine, de prin anii 60. Quine a fost un logician american extrem de bun, a scris o carte, a fost tradus în românești acum de curând, Țesătura opiniilor se numește. El spune, dom'le, adevărul în știință este adevăr numai dacă este legitimat, adică dacă e argumentat. Nu există adevăruri revelate, nu există adevăruri din cauza că o somnitate a zis ceva, nu? Există adevăr doar dacă ai argumente pentru el, dacă îl argumentezi, dacă ai un discurs în spatele lui. Discurs experimental, discurs demonstrativ, logico-matematic, does not matter. Ideea este să-l legitimezi. Adevărul înseamnă legitimarea lui. Prin urmare, asta ce înseamnă? Abilități de discurs, retorică. Deci, practic, simplu fapt că ne desfășurăm activitatea ne face să dezvoltăm retorica. Dar, la un moment dat, această dezvoltare este hipertrofiată. Ajungem de la retorică la retorită, la excesul de retorică. Și cum se manifestă acest exces de retorică? Păi, raționalitatea noastră obiectivă, adică raționalitatea care spune tragem concluzii pe bază de date și pe bază de argumente și numai concluziile care se pot trage, e o raționalitate obiectivă care cântărește mereu argumentele și a celelalte părți și așa mai departe. Nu? O raționalitate care stă la baza progresului științific și profesional. Raționalitatea aceasta obiectivă foarte ușor se poate converti într-o raționalitate avocațială. Raționalitatea avocațială e o raționalitate cu partipri. E o raționalitate care decupează din argumente acele argumente care îți susțin clientul tău, cum face avocatul, și care devalorizează argumentele procurorului, adică celelalte părți. Aceasta este o raționalitate avocațială, e altfel decât raționalitate obiectivă. Un avocat este foarte rațional, dar el nu își propune să fie obiectiv, el își propune să-și avantajeze clientul, de asta e plătit. Nu numai de asta e plătit, asta e deontologia profesiei lui. Și atunci, raționalitatea lui este o raționalitate cu partiprii, e o raționalitate pe care o numesc avocațială, cu tot respectul pentru avocați, pentru că avem nevoie de astfel de raționalitate. Ei, așadar, excesul de retorică poate să te transforme într-o raționalitate avocațială și să vedem că, de fapt, în spatele argumentelor, oamenii nu fac altceva decât să-și susțină propriile lor perspective. Am văzut raționalitatea aceasta avocațială de foarte multe ori, cum când oamenii vin cu argumente raționale, dar, de fapt, argumente raționale sunt pentru ca să-și susțină punctul de vedere. Poate unii dintre voi și-aduc aminte, trecerea Stemba lui Bologna a fost făcută în 2005, când eram la minister. Am avut mai multe discuții cu managerii universităților, cu rectorii, că trebuie să trecem la sistemul Bologna, că e complet desincronizat sistemul de învățământ.
A început o întreagă retorică atunci. Cum? Adică nu se poate învăța în 3 ani ceea ce s-a învățat în 4 ani sau să se învețe în 4 ani ceea ce se învață în 5 ani. Nu se poate. Distruge învățământul românesc. Dumneavoastră veți distruge învățământul românesc. Am spus, dar sunt o grămadă de cursuri de și o să vină masterate. Și dar până vin masterate, e altceva. Nu, domne, să rămânem cum am fost. Sigur că am trecut la stembolul cu pumnul în masă noaptea ca hoții peste, nu știți, am spus, nu se poate, dacă nu facem trecerea, am încurcat-o și s-a făcut trecerea. Dar și după aceea s-a continuat retorica, adică oamenii și acum câteodată spun că s-a deteriorat sistemul de învățare românesc pentru că am trecut la stembolul, fără să, decupând cum vor ei realitatea, fără să-și dea seama că cele mai bune universități din Europa sunt alea care au făcut bachelor, master, PhD, adică stembolul de la început. Universitățile britanice, da? Își pun propria lor neputință, incapacitate de a face cursuri mai bune la masterat pe sistem. Sistemul e de vină, nu noi suntem de vină că nu suntem capabili să livrăm cursuri de altă natură la masterat față de nivelul de licență. Iată retorica, așadar, cum utilizezi argumentele în retorică, în a-ți susține propriul punct de vedere, cum poți dizolva o reformă pentru că totul devine discutabil și analizabil și se dezolvă schimbarea în retorică. Și lucrul ăsta este periculos, știți, pentru că retorica duce pe cale de consecință la amânarea acțiunilor. Vorbim mult și nu schimbăm. Utilizăm cuvintele și argumentele ca alibi pentru a amâna schimbarea. În finalul primei părți din piesa din Hamlet, Hamlet, după cum știți, la început ce face? Hamletizează. Adică se tot întreabă ce e viața, viața e vis, visul e viață, merită să trăiești, nu merită a fi, a nu fi. Hamletizează și nu face nimic, deși știe ce ar trebui să facă. Nu face, dar trăiește mai degrabă în discurs, într-o retorică. Din fericire, spre finalul primei părți a piesei, îl cheamă pe Horațiu și îi spune lui Horațiu: Horațiu, mișei de tot ne face gândul, adică realizează faptul că stând prea mult în discurs, riscă să amâne, să rezolve problema, să facă acțiunea care rezolvă problema. Da? Poate ați auzit. Cu siguranță ați auzit de Alexandru Macedon. El nu a fost numai un mare viteaz, nu? Care a cucerit cel mai mare teritoriu în antichitate din Macedonia și până la Indus. El a fost și un om învățat. Tatălui l-a dat la școală la Aristotel. A studiat logica cu Aristotel. Și acum, se păstrează două scrisori ale lui Alexandru către Aristotel, în care Alexandru, fiind undeva prin Persia, îi spune maestru, uite ce am făcut, cu cine m-am mai întâlnit, cu cine m-am luptat, ce părere ai despre cutare lucruri și mai departe. Deci avem dovada că mintea lui era serios formatată de experiența aristotelică și gândea logic. Legenda spune că ajunge într-un oraș, Gordion, unde era foarte meșteșugit legat un car de luptă de un stâlp de fier. Și localnicii spuneau că cel care va reuși să dezlege carul acela de luptă de stâlpul de fier, nodul gordian din Gordion, de la orașul acela Gordion, da? Va ajunge stăpânul lumii. Alexandru, cu mintea formatată de Aristotel, ajunge acolo și, bineînțeles, începe să gândească ca să dezlege nodul și încearcă și nu reușește, iar se gândește, încearcă, nu reușește, iar se gândește, încearcă, nu reușește. La un moment dat scoate sabia și taie nodul și spune, dacă nu o să ajung stăpânul lumii cu mintea, o să ajung cu sabia. E o morală aici. Uneori, a rezolva o problemă înseamnă a schimba registrele rezolutive. Știți, noi ca intelectuali tindem să credem că a rezolva o problemă înseamnă a o gândi mereu în minte, a tot reflecta asupra ei. Uneori, registrul reflexiv își epuizează potențialul rezolutiv și a rezolva problema înseamnă a schimba registrul, a trece din registrul reflexiv într-un registru acțional. O facem! Și învățăm din ceea ce facem, eventual ne corectăm din ceea ce facem și avem șanse mai rapide adesea de a rezolva problema dacă începem să facem decât dacă rămânem în registru reflexiv la nesfârșit. Asta face retorica câteodată. Ne ține excesiv de mult în registru reflexiv și amână schimbarea registrelor, rezolvarea problemei prin acțiune. Care sunt efectele acestei retorite? Efectele sunt multiple. Efectele sunt că, întâi,
avem această proiecție instituțională a retoritei, care se manifestă prin faptul că adesea probleme din universitate se rezolvă mult mai lent. Nu știu dacă v-ați întrebat vreodată de ce într-o instituție cu atâția oameni deștepți problemele se rezolvă atât de lent. Vă spun, pentru că e retorită multă. Pentru că în loc să oferim soluții, oferim argumente. Oferim argumente sofisticate, mintea noastră e dezvoltată, putem să oferim tot felul de argumente. Și atunci încetinește procesul de rezolvare de probleme, pentru că în locul soluțiilor creăm mai degrabă argumente legitimative de cele mai multe ori, justificative, alibiuri, nu? O altă modalitate de manifestare acestei retorite este că, din păcate, se reduce prestigiul social a profesiei de profesor, a universității ca instituție. Adică începem să vedem și noi, și societatea vede de mai multă vreme, adesea universitățile ca fiind niște locuri și universitarii ca fiind niște locuri care își utilizează capacitatea de argumentare pentru a-și gratifica interesele și nu pentru a oferi soluții. Și atunci asta nu e spre binele nostru, nici ca și persoane, ca și prestigiu social, dar nici instituțiile noastre. Prestigiul universității și a unui profesor universitar acum, față de acum 20 de ani, 30 de ani, e mult mai scăzut. Printre altele și datorită retoritei pe care noi o practicăm adesea în universități. Și în fine, avem adesea performanțe scăzute, adică, cum a spus, formațiunile acestea afectează și performanțele, nu numai relațiile, nu numai instituțiile, performanțele noastre. De exemplu, avem prea puține cursuri aplicative, prea puține lucrări practice, foarte multe cursuri teoretice. De ce? Acolo retorica funcționează mai bine. Adică ne e mai ușor să vorbim și să argumentăm, pe când la chestiile practice trebuie să arăți omului, trebuie să-i oferi experiența. Ori, dacă ne uităm la ce se întâmplă în universități, vedem că stagiile practice, cursurile aplicative sunt mult mai puține decât cursurile teoretice. Din nou, este una dintre expresiile acestei retorici. Bref, trebuie să fim atenți. Avem această vulnerabilitate. Mediul în care trăim favorizează transformarea retoricii, un lucru bun, în retorită, în excesul de retorică, în inflamarea, în hipertrofierea organului retoricii, cu consecințele pe care le-am menționat și pe instituții și pe relații și pe performanțele noastre. A treia formațiune psihocomportamentală disfuncțională care există în viața cotidiană a universităților este ceea ce au numit indiferentism, de la indiferență. E o construcție nu personală ca retorita, e o construcție care pornește de la un curent filozofic. Kant a vorbit despre indiferentism. El spunea că indiferentismul este atitudinea pe care o ai atunci când consider, de exemplu, că orice religie este la fel de îndreptățită ca oricare alta, că orice Dumnezeu e la fel de important ca orice alt Dumnezeu. Sau spunea Kant că orice filozofie este la fel de legitimă sau ilegitimă ca și orice altă filozofie. Deci trebuie să fim indiferenți, nu trebuie să luăm o atitudine, nu trebuie să ne angajăm. Da? Un alt sinonim, să zicem, pentru indiferentism ar fi dezangajare instituțională. Nu-ți mai prea pasă de ce se întâmplă în instituție. De unde avem noi indiferentismul acesta? Păi din nou, hai să ne uităm la mediul în care noi ne exercităm profesia și cum ne exercităm profesia. Păi uitați ce se întâmplă în acest mediu. În mare măsură, construcția identității noastre este determinată de alți factori decât factori instituționali. Prestigiul pe care noi îl avem, recompensele pe care noi le primim, nu sunt legate atât de puternic de instituție, ci de comunitatea științifică din care facem parte. Identitatea noastră și statusul nostru este dat de câte ori suntem citați de comunitatea științifică din care facem parte. Dacă respectăm metodele pe care le-a stabilit comunitatea științifică, dacă mergem pe procedurile comunității științifice, dacă mergem la conferințele sau la locurile, în locurile unde merge comunitatea noastră științifică, dacă comunitatea noastră științifică ne premiază, noi suntem buni. Dacă ne premiază, noi nu suntem buni. Instituția ca atare este cutia de rezonanță a comunității științifice din care faci parte. Dacă acolo îți iei prestigiu, identitatea, dacă acolo sunt recompensele la care tu te aștepți și dacă instituția ta nu face altceva decât să consemneze lucrul ăsta și să scaleze prestigiul pe care l-ai tu în disciplina ta, atunci clar că ești mult mai interesat de identitatea ta dată de comunitatea ta decât de angajatorul tău. Eventual te uiți
de sus, cu superioritate, din domeniul îngust al specializării tale, la angajatorul tău, cu ușoară ușor dispreț. Pentru că tu ești acolo și instituția este doar un loc în care din când în când tu treci. Ăsta este indiferentismul din cauza construcției identitare care se face în altă parte. Lucru care nu e același când lucrezi într-o corporație. Identitatea ta e dată de corporația respectivă. Lucrezi la Apple, te mândrești că ești la Apple pentru că Apple îți dă identitate. Și nu apartenența la comunitatea de C++, ci că ești de la Apple sau ești de la Google sau ești de la Facebook. Și apoi, după aia spui, așa, și lucrezi cu jisoane, cu JavaScript-uri, nu? Asta e secundar. Identitatea este dată în primul rând de organizație. Aici, la noi, identitatea este dată în primul rând de comunitate de apartenență și nu de organizație. Și asta, întrucât construcția identitară este mai degrabă legată de comunitate decât de instituție, privim cu indiferență ce se întâmplă în instituții. Cum se manifestă lucrul ăsta? Vă dau câteva modalități de manifestare. De pildă, în senaturile universităților, votăm fără probleme oamenii de doi bani promovați de alte catedre și de alte facultăți. De ce? De neindiferent ce se întâmplă acolo. Dom'le, dacă ăia vor să-l promoveze pe Cutare, am auzit noi că nu e prea grozav, dar dacă ăia vor să-l promoveze, votăm și noi, suntem de acord. Neindiferent. Avem o cetățenie academică, o cetățenie instituțională redusă. Suntem indiferenți la faptul că se deteriorează instituția, pentru că noi aparținem și avem identitate legată de comunitatea noastră științifică și suntem indiferenți la lipsa de calitate pe care o promovează ceilalți, colegii noștri. Nu? Suntem indiferenți față de asta. Și asta e o modalitate de manifestare a indiferentismului. O altă modalitate de manifestare a indiferentismului este faptul că evităm adesea să ne asumăm servicii universitare, să ne asumăm funcții dincolo de activitatea noastră de cercetare și de predare, să ne asumăm funcții manageriale, să facem ceva pentru instituția asta. A promova o știință înseamnă și că creezi un mediu în care știința respectivă înflorește. Nu numai că tu ai avut o contribuție științifică, e important lucrul ăsta, dar este foarte important să creezi un laborator în care o să fie după aceea zeci de oameni, poate mai deștepți ca tine, care profitând de ceea ce ai creat tu, o să împingă știința mult mai mult decât ai fi făcut tu singur, nefăcând laboratorul și gândind-te numai la citările pe care tu vrei să le contorizezi în dreptul tău, știți? Deci evităm să facem prea multe servicii universitare. Suntem indiferenți la soarta instituției, suntem mai degrabă interesați de identitatea noastră care este dată de aceste lucruri. Și atunci, sigur că sunt tot fel de efecte. Cum am spus, civismul universitar e scăzut și asta duce la deteriorarea universităților. Nu? Suntem indiferenți, suntem în indiferentism și v-am spus care e sursa lui. Adesea amânăm deciziile de reformă. Aveam o discuție cu domnul rector înainte de a veni aici. La Babeș-Bolyai sunt programe de managementul resurselor umane, cred că în 8 locuri. În 8 facultăți diferite se face managementul resurselor umane, vă dați seama. În loc să faci într-un singur loc, faci în 8 locuri. Ar trebui de multă vreme să fie redus. Să spui, ok, hai să vedem care sunt cei mai buni în a preda și a face cercetare pe managementul resurselor umane și doar acolo facem resurse umane. Să desfințăm tot. De ce să desfințezi? Mi-e indiferent dacă eu am făcut managementul resurselor umane la psihologie și fac și ea de la științe politice și fac și ea de la administrație publică și fac și ea la alți de la asistență socială și fac și ea de la studii europene și fac și ea de la științe economice. Să facă. Cum să facă? Cum să facă? Vedeți? Suntem indiferenți. Nu ne pasă. Da? Deci un fel de dezangajare a noastră față de instituții. Și sigur că inclusiv performanțele noastre de cercetare sunt afectate de acest indiferentism. Uitați-vă câte programe transdepartamentale sunt. Foarte puține. Nu ne prea interesează ce cercetează departamentul de vis-a-vis. În loc să ne gândim, oare ce cercetează ei? Oare nu cumva am putea să facem ceva împreună? O cercetare transdepartamentală sau interdepartamentală? Nu, eu cu ale mele, el cu ale lui și cu asta basta. Nu suntem indiferenți la temele de cercetare a celuilalt. Asta este indiferentismul. Duce la
virusarea instituțiilor, la calitatea proastă a relațiilor pe care le avem cu colegii noștri, la relații dintre departamente și la performanțe slabe de cercetare interdisciplinară. O a patra formațiune pe care am identificat-o, o numesc gloriolă. E un cuvânt latinesc, gloriola. Apare însă și în limba română, gloriola. Înseamnă un fel de glorie pe care ți-o extragi din reușite mărunte, din reușite triviale. Crezi că ești mult mai important decât ești. Ai așa un fel de morgă, un fel de autosuficiență prostească, că ești mai grozav decât ești. De unde ne vine lucrul ăsta? De unde ne vine această vulnerabilitate de a ajunge la gloriolă? Vă spun de unde ne vine. Din faptul că o perioadă lungă de timp noi avem relații asimetrice cu clienții noștri. Adică în relație cu studenții, de exemplu, care sunt principalii noștri beneficiari de ceea ce facem noi. Relația, în cea mai mare măsură a timpului, este asimetrică. Dacă cât de cât avem ceva glagorie în cap, atunci știm mai mult decât ei. Nu? Totuși, suntem plătiți pentru a preda ceva, se presupune că știm mai mult decât. Și atunci relația asimetrică, din punct de vedere epistemic, ei știu atât, noi știm atât. În general, sigur, se întâmplă că toată să știe, evident, dar totuși, știm mai mult decât ei. E o relație epistemică asimetrică, dar e o relație și de putere asimetrică. Eu dau note. Eu, din cauza notelor pe care ți le dau, te voi face să ai bursă sau să n-ai bursă, să promovezi sau să nu promovezi, să ai diploma anul ăsta sau anul viitor, dacă te las repetent și mai departe. Deci o relație constant asimetrică și epistemic și axiologic sau ca putere de decizie, ca evaluare. Okay? Ei, dacă stai multă vreme într-o astfel de asimetrie în relațiile cu clienții tăi, ajungi să te crezi mult mai important decât ești. Ajungi să crezi că ceea ce spui tu este chiar esențial, că este extrem de important, chiar dacă este o banalitate. E altfel față de cum ai fi dacă ai lucra într-o firmă. Într-o firmă, tot timpul relațiile sunt simetrice. Adică, altfel spus, eu nu am o relație epistemică asimetrică cu clientul meu. S-ar putea ca el să știe mai bine ce trebuie să facă produsul pe care îl cere de la mine, decât eu. Și atunci eu trebuie să văd ce vrea. Nu? Trebuie să facem ce se numește în software requirement analysis. Să vedem care sunt requirement-urile. Că după aia eu produc o soluție, dar produc soluția după ce eu știu ce se cere. Deci n-am o relație asimetrică cu clientul meu. Mai mult, el are banul. Adică puterea este mai degrabă la el decât la mine sau e echilibrată. Eu am produsul, da, dar el are banul. Eu nu pot permite să mă uit de la înălțimea staturii mele la el, nu? Eu sunt mult mai umil, mă uit la el ca un egal al meu, eventual ca unul care s-ar putea să aibă mai multă putere decât mine, a căror cunoștință și interese sunt mai importante decât cunoștință și interesele mele. Deci nu ajung la gloriole, n-am cum. N-am cum. Trebuie să fiu foarte modest și foarte realist. Dar când am o relație asimetrică constantă, pot să ajung la gloriolă. Și cum se manifestă gloriola asta? Păi se manifestă prin faptul că, întrucât noi socotim că deja suntem cineva și avem morgă academică, ritmul învățării e lent. Atunci când ajungi la autosuficiență, când tu te vezi aici, în loc să te vezi aici, bineînțeles că nu ți se mai pare atât de relevant să înveți, că deci doar știi. Deja tu știi ceea ce alții încă nu știu. Vor trebui să învețe ca să ajungă și ei ca tine. Ritmul învățării e lent. Din cauza gloriolei pe care avem noi, când ajungem să fim virusați de gloriolă, nu mai învățăm atât de repede. Uitați-vă la practicile universitare, cât de lent se schimbă. Dacă compari o firmă de acum cu o firmă de la 1900, schimbările sunt uriașe. Dacă compari practicile universitare de acum cu acum 100 de ani, diferențele nu sunt atât de mari. Da? Ritmul schimbării e mai lent. Pentru că nu învățăm, pentru că deja suntem în față, de ce să mai și învățăm? La fel, din cauza acestei gloriole, nu suntem atenți la tot fel de lucruri care se întâmplă în mintea noastră în legătură cu cunoașterea. Sunt cel puțin două lucruri care sunt interesante. Una se numește blestemul cunoașterii. Știi ce înseamnă blestemul cunoașterii? Blestemul cunoașterii înseamnă că
E o sintagmă care circulă prin științele cognitive. Înseamnă că cunoașterea pe care tu o dobândești crește mai lent decât încrederea ta în cunoașterea ta. Altfel spus, noi învățăm din când în când, dar avem încredere mult mai mult în ceea ce învățăm decât în cât am învățat. Încrederea noastră în cunoștințele noastre sporește mai repede decât cunoștințele noastre. Și din cauza asta greșim adesea. Și e un efect al faptului că cunoaștem, dar nu suntem atenți la efectul ăsta. Să fim mai modești, să spunem, ok, sigur că știu mai mult săptămâna asta sau anul ăsta decât am trecut, dar nu cumva și sunt mult mai încrezător în mine decât ar fi cazul, chiar dacă știu mai mult. Ia să fiu mai atent un pic. Ia să fiu mai critic. Nu suntem atenți la efectul ăsta. Blestemul cunoașterii, cum se numește în științele cognitive. Nu suntem atenți nici la iluzia cunoașterii. Iluzia cunoașterii apare atunci când crezi că știi mai mult decât știi. Ei, la noi apare adesea iluzia cunoașterii. Credem că știm adesea mai mult decât știm. Pentru că, din nou, stăm într-o relație asimetrică epistemic. Și atunci, în relația asta asimetrică epistemic, sigur că apare că știm foarte multe. Da, depinde cu ce ne comparăm, nu? Francezii au o vorbă, spune așa, dacă mă analizez, mă detest, dacă mă compar, mă admir. Ei, cu cine ne comparăm noi adesea? Ei, ca să ne admirăm, nu-i așa? Și așa ajungem la gloriolă. Și, sigur, din cauza acestei gloriole câteodată și numai performanțele și instituțiile sunt contaminate, pentru că ritmul schimbării e lent, dar și relațiile cu clienții noștri sau cu beneficiarii noștri sunt schimonosite. Nu? Ați auzit adesea cât de discreționare sunt uneori relațiile profesorilor de la universitate cu propriilor studenți. Nu neapărat pentru că ei sunt ticăloși, ci pentru că au asimetria asta epistemică, constant. Ei se socotesc îndreptățiți să... Două puncte. Și apoi urmează multe bullet point-uri. La ce se socotesc îndreptățiți să... Deci, trebuie să fim atenți la gloriolă. E una dintre problemele care apare în viața cotidiană universitară. A cincea caracteristică, a cincea vulnerabilitate pe care am identificat-o, o numesc riscofobie. Am preluat termenul. Se utilizează în finance, se utilizează în, nu știu dacă ați observat interes de a studia funcțiile utilitare în finanțe. Eu am făcut și un masterat pe administrarea afacerilor și am mai citit despre chestia asta. Deci e un termen din finanțe. Se împart oamenii în trei categorii. Riscofobi sunt cei care, care au un portofoliu de acțiuni, tind mai degrabă să minimizeze riscul decât să maximizeze profitul. Indiferenți și riscofili, care tind să maximizeze profiturile chiar dacă cresc și riscurile. Altfel spus, se gândesc high risk, high gain, low risk, low gain. Și atunci optează pentru câștig mare chiar dacă sunt riscuri mai mari. Ei, universitarii sunt riscofobi, nu sunt riscofili. Nu sunt nici măcar indiferenți. De unde ne vine riscofobia aceasta? Ce obțin din două locuri. Din istoria noastră de viață, majoritatea celor care ajungem în universități, sigur nu toți, unii au trăit și o viață de golan. Eu sunt printre ei, n-am fost foarte cuminte, n-am fost foarte ortodox, dar mai sunt, dar e o minoritate. Majoritatea oamenilor sunt oameni deștepți, care au fost cuminți și deștepți la școală, s-au dus acasă și-au făcut temele, au stat într-un mediu safe la școală, într-un mediu safe acasă, n-au bătut cartierele, nu s-au bătut cu golanii, nu. Au ajuns la universitate, au continuat să fie foarte buni, au stat în biblioteci, au stat în laboratoare, au rămas apoi în universitate, au avut o istorie de viață într-un mediu cu riscuri mici, să fim serioși, oricât am luat lucrurile, dar laboratoarele și bibliotecile nu sunt medii de mare risc. Sau riscurile care sunt, nu sunt severe și nu sunt foarte probabile. Sunt, ca peste tot. Te poate lovi tramvaiul că mergi la bibliotecă. Dar nu înseamnă că tu ți-asumi o viață de mare risc. Și atunci, o istorie de viață în care mereu ai evitat riscurile. Adică ai trăit într-o nișă în care sunt puține riscuri. Te predispune la a evita riscurile, la a avea o fobie de risc. Nu că îți propui, nu că n-ai destulă minte, nu. E vorba de efectele istoriei de viață.
Nu? Am trăit în medii de acest gen. Și apoi mai este o sursă, după părerea mea. Atunci când noi studiem o disciplină, studiem metodele pe baza cărora noi producem cunoaștere în disciplina respectivă, nu? Învățăm de la masterat, mai ales la doctorat. Ce înveți la doctorat? Înveți că, domnule, nu contează dacă cunoașterea pe care ai obținut-o tu la doctorat e valoroasă sau nu. Ai respectat metodele. Ipotezele sunt corect formulate, așa cum zice canonul disciplinii tale. Metodele pe care le-ai utilizat sunt ca și acolo, a? Ai făcut și tu ca metod, da. Și ce ți-a ieșit? Nimic. Sau ți-a ieșit ceva, dar e ca și la alte 3.000 de alte studii. Da, dar e corect, da, gata. E bine. Totul e bine. Ai respectat canonul. Ai respectat canonul. N-ai riscat. N-ai riscat să vii cu altă metodă sau să utilizezi, să te abordezi o problemă pentru care nu există metode deja bine stabilite acolo. N-ai riscat și ai câștigat. Și de la metodă și metodologie ajungi la metodolatrie. Te închin la metode. Metodele sunt totul. Ei sunt zei. Le aplici și ești liniștit. Deci, o istorie de viață în care constant ești în medii în care riscul e redus, probabilitatea și severitatea lui sunt reduse. Și în care metodele pot repede degenera în metodolatrie și îți asigură siguranța, promovarea, recompensarea. Ei, un astfel de mediu favorizează riscofobia. Nu riscăm. Suntem excesiv de aversiv la risc. Și cum se manifestă lucrul ăsta? Păi, de exemplu, în cercetare, adesea evităm problemele majore. Probleme în legătură cu care ar trebui să stai 5 ani, 10 ani, să tot reflectezi, să faci tot felul de cercetări, tot felul de date de laborator. Cine știe, poate ți iese, dar poate nu ți iese. Nu-i mai bine să iei o problemă mică, în legătură cu care poți publica într-un an ceva? Ba, nu contează că cunoașterea aceea nu înseamnă mare lucru. Ai publicat? Da. Ai citări? Da. Față de ălalalt, căruia i-a venit să ia o problemă mare, dificil de rezolvat. Vedeți cum începem să evităm abordarea marilor probleme? Pentru că devenim riscofobi. Nu ne asumăm riscul de a sta multă vreme pe o problemă complexă și de a nu ajunge la niciun rezultat. Dar asta e adevărata cercetare. Aia care cu adevărat e relevantă, în care stai pe probleme care nu e sigur că le rezolvi. Numai că majoritatea nu mai face lucrul ăsta. E și presiunea asta de a publica, publica, publica și atunci dacă se spune publică mult, atunci spui, bun, public mult, dar mi-aleg probleme mici în legătură cu care pot publica. Cu metode clare, iau metoda, iau problema, aplic metoda la problemă, am rezolvat, am publicat, următorul la rând. Nu? Deci așa se manifestă prin evitarea problemelor mari. Ei, și atunci nici nu avem prima de risc, nu? Așa se-și numește asta în economie. Ai prima de risc. Cel care riscă are o primă, adică câștigă mai mult. Ei, la fel și noi. Abordăm probleme cu risc mic, avem câștiguri, dar sunt mici. Nu abordăm probleme cu risc mare, unde câștigul epistemic ar fi mare. Și asta e una dintre manifestările acestei riscofobii. Apoi, tot din cauza riscofobiei, evităm decizii administrative severe. La mine la universitate, cum am spus, sunt 8 programe de management pe resurse umane, nimeni nu se atinge de ele. De ce? De ce să riscăm o tensiune? De ce să riscăm un conflict cu colegii noștri? De ce să nu avem două facultăți de științe economice în aceeași universitate? Ce contează? Deci evităm să luăm decizii care ne pun în postura de risc, suntem riscofobi. Dar evităm și în interiorul catedrei, nu numai la nivel de universitate. Și în fine, inovația este redusă. Adică inovația presupune riscuri, știți? Iar universitățile sunt în mare măsură riscofobe. Acum câțiva ani am fost la Fundația Kaufman. E cea mai mare fundație care dă bani pentru inovație. Am văzut cum și-au schimbat complet decizia în urmă cu vreo câțiva ani. Nu mai dau niciun ban la universități. Pentru că au constatat că inovația nu se face în universități. Se face la marginea universităților, la spin-off-uri,
la cei care stau pe lângă universități, valorifică cu alte universități, dar care nu sunt în universități. Ei riscă. Universitarii nu riscă. Universitarii sunt metodolatrii, universitarii preferă problemele mici în legătură cu care pot publica frecvent, nu riscă. Și atunci, vedeți cum inovația, și asta e o chestiune, nu părerea mea, chestiune obiectivă, clar rata de inovație a scăzut în universități, inovația, că vă uitați la inovațiile mari în ultimii ani, ChatGPT-ul, motoarele de căutare și mai departe, sunt făcute în afara universității, sigur. Au la bază cercetări fundamentale de universități, deci nu spun lucrul ăsta, dar dincolo de asta, asta e cercetarea. Inovația dincolo de cercetare înseamnă ce faci cu ce știi. Se referă mai degrabă la exploatarea cunoașterii, nu la producerea de cunoaștere, exploatare. Deci, asta este, astea sunt câteva dintre modalitățile de manifestare a riscofobiei. Și, în fine, ultima, cum încadrez, ultima formațiune disfuncțională, o numesc multifrenie. N-am spus schizofrenie, am spus multifrenie. Termenul e preluat de la un psiholog foarte interesant, Kenneth Bjergen, a scris o carte în urmă cu mai mulți ani, The Saturated Self, și el spunea că trăim o lume în care sunt atât de multe moduri de a trăi, încât în contact cu aceste moduri de a trăi, ego-ul nostru devine suprasaturat, adică ne dezvoltăm multe identități. Și adesea, aceste identități sunt contradictorii, nu sunt aliniate. Nu? Mi-aduc aminte unul dintre exemplele pe care le-a spunea. De exemplu, cum să ne trăim o iubire? Păi, să nu uităm. La știrile de la ora 5, ce se spune despre o iubire? Păi, iubirea înseamnă că iei toporul și dai în cap dacă nu te ascultă. Asta e. E un alt model de cum să trăiești o iubire în drama de la 8:30. E un alt model despre cum să trăiești o iubire în telenovela de la 9. E un alt model de cum să trăiești o iubire în, nu știu, filmul erotic de la ora 12:30 noapte. Nu? Cum să trăiești o iubire? Când ai atâtea modele, cum să fii tu? Și atunci îți spune, așa ajunge la un ego saturat, suprasaturat. Avem mai multe identități contextuale, fragmentare și adesea nu sunt integrate într-o identitate coerentă. Asta înseamnă multifrenia. Ei, prin extensie, multifrenia este fenomenul care se întâmplă în universități când dezvoltăm linii distincte de investiții, de dezvoltare, de progres. Și ele nu sunt aliniate, uneori sunt contradictorii. Adesea universitățile noastre, dar câteodată și departamentele, câteodată și facultățile, sunt multifrene. Ceea ce duce la identități schimonosite, la identități fragmentare, neintegrate. Nu avem identitate integrată, e o identitate dezintegrată, o identitate fragmentară. Vă dau câteva exemple de manifestare a acestei multifrenii. Una dintre ele, de exemplu, este diferența dintre faptul că în aceeași universitate se susțin două lucruri contradictorii. Vrem cercetare de vârf, dar în același timp vrem și dezvoltare pe orizontală. Adică înființăm colegii peste tot unde oprește trenul. Luăm cât mai mulți studenți, masificăm universitatea. Dar în același timp vrem și cercetare de vârf. Dar nu poți face și cercetare de vârf și dezvoltare pe orizontală. Nu poți, pentru că resursele tale se duc în două direcții opuse. Vrei cercetare de vârf? Atunci te concentrezi pe postgraduate, pe masterate sau pe programe de vârf. Nu pe mulți, cât mai mulți studenți în anul, nu? Pe studenți de masterat, de doctorat, pe puțini, buni, selectați, nu? Dar sunt ambele dimensiuni care se dezvoltă și atunci, bineînțeles că apare o dispersie a resurselor umane, administrative, financiare, etc. Este o multifrenie. Vă dau alt exemplu de multifrenie. De exemplu, sunt multifrene discursurile pe care le face universitatea. Adesea, unul dintre discursuri este vrem să facem transfer tehnologic, vrem să promovăm antreprenoriatul tehnologic, aproape toate universitățile, dacă chem toți rectori de la noi să spunem, dumneavoastră susțineți antreprenoriatul tehnologic, inovația tehnologică, toată lumea spune, cu ambele mâini sus, da, bineînțeles, zău!
Ia să ne uităm la ce se incentivează în universități. Primești cumva vreun punct dacă ai făcut vreo inovație? Primești un punct doar dacă ai o citare. Doar dacă ai publicat un studiu. Nu dacă ai produs ceva. Vă dau exemplu meu. Am făcut Pax Online, o platformă multi-user de evaluare și intervenție. A fost printre primele din lume. Părți din ea au fost preluate și în alte țări. Am primit ceva din partea universității? Zero. După vreun an, am făcut un studiu clinic controlat despre eficiența acestei platforme de evaluare și intervenție în terapia anxietății, în primul rând a tulburării de panică. Studiul a fost publicat în Journal of Anxiety Disorder, foarte bine cotat, foarte multe citări. Am primit foarte multe laude de la universitate. Pentru ce? Pentru că am scris despre ce am făcut? Ciudat! Adică nu primesc nimic pentru că am făcut, dar primesc ceva că scriu despre ce am făcut. Da, dar universitatea susține, nu-i așa, antreprenoriatul tehnologic, inovația tehnologică. Vedeți cât de mare este diferența între discurs și practica de incentivare? Ce prețuim? Ce premiem? Ok? Și vedem clivajul dintre cele două aspecte. E o multifrenie și asta, nu-i așa? Sau, și cu asta e ultimul exemplu care dă. E un clivaj iarăși între discursul despre excelență, că susținem excelența peste tot pe unde ea apare, nu? Dacă întrebi universitățile, susținem excelența, toate universitățile, bineînțeles că susținem excelența. Dar după aceea fetișizăm o singură măsură a excelenței. De exemplu, rankingul universităților, nu? Per total. Asta e o măsură. Ori ea iurea să fetișizeze, sau știu, nu știu, indexul citărilor. Ea iurea, mi-aduc aminte, la un moment dat, eram într-o situație în care un profesor universitar de la Politehnică, omul care a făcut baraje în diverse țări din lume, el le-a proiectat cu capul lui. Dar bineînțeles că nu avea index de citări. A fost oprit, a venit la mine aproape plângând. A spus, domnule, știți, eu nu am avut timp să public, domnule, dar uitați, și mi-a arătat, uitați, în Iran am făcut cu tare baraj, în Arabia Saudită am făcut cu tare baraj, în Bulgaria am făcut eu cu tare baraj, am fost și eu de șan. Vedeți? Păi, cum să nu susțin un astfel de om? Dar mă doare în cot de fetișizare unei singure măsurători a excelenței. Omul ăsta este excelent. În universitatea asta bănuiesc că sunt o grămadă de oameni excelenți, care sunt excelenți în chirurgie sau știu în ce. Ce trebuie să neapărat să publice ca să fie bun chirurg? Ce, când mă duc eu să mă operez, mă uit, care e indexul citărilor? Nu cred. Cred că mă uit, care e succesul în operațiile pe care le-ai făcut și dacă caut un arhitect, mă uit, arătați-mi portofoliul de lucrări. Mă doare în cot dacă are doctorat sau nu. Sau cât, de câte ori a fost citat, da? Deci nu vreau să devalorizez acest index, vreau doar să spun că e un index care nu trebuie fetișizat, da? Deci pe de o parte susținem excelența, că trebuie cultivată peste tot în toate manifestările, pe de altă parte fetișizăm un singur lucru. Tragem linii. Am încercat în această conferință să reflectez asupra unei probleme. Problema este aceasta. În ce măsură exercitarea profesiei noastre într-un anumit mediu ne predispune la anumite vulnerabilități, la anumite formațiuni psihopatologice care se pot agrava, care fac parte constantă din viața cotidiană universitară. Am încercat un fel de introducere, parafrazând cartea lui Freud, o introducere în psihopatologia vieții cotidiene universitare. Am identificat câteva dintre formațiunile psihocomportamentale disfuncționale. Ele nu au intensitate clinică, sunt sub cut-off point, cum spunem noi, dar pot deveni de intensitate clinică, pot contamina instituțiile, performanțele, relațiile. Le repet încă o dată. Narcisismul universitar, retorica, indiferentismul academic, gloriola, riscofobia, multifrenia. Poate sunt și altele. Deocamdată doar pe astea le-am identificat. Ce trebuie să facem? Două lucruri. Unu, cred că din când în când măcar trebuie să le monitorizăm. Ele au diverse dimensiuni, nu? Au o dimensiune a intensității. Adică una e să ai narcisism universitar la un nivel și alta e să ai de 10 ori mai mult.
au o anumită intensitate, au o anumită sferă de răspândire, adică una să ai, știu, indiferentism într-o catedră și alta să ai în toată facultatea indiferentism, da? Sfera e, contează foarte mult, extensiunea și apoi e ritmul de proliferare. Cât de rapid proliferează retorica în universitatea ta, în catedra ta, în facultatea ta? Cât de rapid proliferează indiferentismul, narcisismul academic? Contează așadar intensitatea, extensiunea, ritmul de proliferare acestor disfuncții psihocomportamentale, da? Dar merită să le monitorizăm. Adică așa cum dumneavoastră știți, din când în când trebuie să mergi pe la doctor să te controlezi, să vezi ce ai, să-ți monitorizezi un pic starea de sănătate. Adesea afli lucruri care nu-ți convin, dar e mai bine să le afli decât să nu le afli. Deci asta cred că trebuie să facem, să începem să monitorizăm mai atent aceste vulnerabilități pe care ni le creează interacțiunea noastră constantă cu un anumit tip de mediu, făcând anumite activități. Și al doilea lucru, în afară de faptul că le monitorizăm, din când în când cred că merită să luăm măsuri de igienizare. La mai multe niveluri, individual, că uneori s-ar putea ca noi să avem probleme, noi am devenit prea indiferenți, noi am ajuns la prea multă retorică, noi am ajuns la prea multă riscofobie. Alteori, nu numai individual, la nivel de catedră. Catedra noastră este prea orientată spre multifrenie. Cultivăm într-o catedră de 15 oameni 10 teme de cercetare. Alocăm resursele în 10 direcții. Bineînțeles că nu apare niciun efect, pentru că dacă nu se concentrează resursa, nu apare marele efect. Resursa se cheltuiește, dar efectul nu apare. Nu? Deci uneori la nivel de catedră, alteori la nivel de facultate, alteori la nivel de instituție. Măsurile de igienizare trebuie să fie multinivelare. De la individ până la instituție. Acum, cum se va face această monitorizare și ce măsuri de igienizare se vor lua? Și dacă se vor lua, asta depinde de fiecare instituție în parte. Știu că exerciții de autoreflecție nu sunt întotdeauna confortabile. Și cel care ne îndeamnă să le facem sau când noi le facem, descoperim și lucruri care nu ne convin. Așa că am luat această postură azi, așa că nu mă supăr dacă la final acum mă huiduiți. Asta. Mulțumesc, Carol. Mulțumim domnului profesor și cu siguranță că toți acești termeni de vulnerabilități psihologice vor da naștere multor discuții și autoreflexii și în comunitatea noastră academică. Aș vrea să vă rog dacă aveți comentarii sau întrebări pentru domnul profesor. Vă rog. Dacă îmi permiteți. Vă rog, mă auziți, da. Merge? Da. Ah, e bun. Nu știu dacă abandonul școlar ar fi o tot așa o vulnerabilitate. Abandonul școlar la nivel universitar. Da, vă da, referiți. Da. Nu știu dacă aș vedea vulnerabilitatea împărțită în două. Că și responsabilitatea pentru ea este împărțită în două. Pe de o parte, e o responsabilitate a universităților, pentru că adesea universitățile vând iluzii în loc să vândă meserii. Vă dau exemplu de la mine, de la universitate. Au fost mulți oameni stricați de cap să vină la facultate de studii europene pentru că vor ajunge eurotehnocrați, adică se vedeau deja la Bruxelles cu salariul de Comisie Europeană, etc. Asta mi se pare un lucru imoral. Vinzi o iluzie unor copii tineri, mi se pare imoral, mi se pare grav imoral, dar lucrurile astea se întâmplă, adesea universitățile vând iluzii, mai puțin universitățile aplicative,
medicina, politehnica, cred că ele sunt mai realiste și mai apropiate de realitate, de ce se întâmplă în realitate, dar universitățile generaliste adesea speculează oportunități și vând iluzii și asta cred că e o problemă. Nu m-am gândit să analizez lucrul ăsta de o idee. Pe de altă parte, cred că responsabilitatea aparține și celor care nu se informează suficient de mult în legătură cu alegerea carierei. Adică e și un eșec al lor. Ar trebui, atunci când alegem cariera, să ne uităm nu la un model sau două, ne uităm la vecinul care e medic și vedem ce mașină frumoasă are și că toată lumea salută în casa scărilor și ne gândim și noi vrem să fim medici. E un model. Nu la asta trebuie să ne gândim. Trebuie să ne uităm la conținutul activității lui și la valorile care se gratifică prin activitatea respectivă. Adică trebuie să te uiți la câte gărzi face, cât de mult învață, cât de obosit este, să te uiți la sarcinile pe care le are, să te uiți la ce valori sunt gratificate de această meserie, știu, valoarea de a face bine oamenilor, dar nu și valoarea neapărat de a avea mulți bani sau de a avea mult timp liber. Dar dacă tu vrei timp liber, atunci ai greșit că ți-ai ales meseria asta. Dacă tu vrei să nu interacționezi cu oamenii și cu linii de cod, atunci ai greșit că ți-ai ales meseria asta. Deci trebuie să ne uităm când facem alegerea carierei noastre, nu la prototipuri, adică la oameni care practică meseria respectivă, ci la conținutul meseriei, sarcinile pe care le face cineva făcând acolo, contextul muncii lui, viața lui. Pentru că alege o carieră înseamnă alege un stil de viață. Nu putem să facem distinție. Mi-aleg cariera și trăiesc stilul de viață cum vreau. Nu mai poți cum vrei tu să o trăiești. Automat e dependentă de meseria pe care ți-ai ales. Atunci trebuie să conștientizăm. A alege o carieră înseamnă a alege un stil de viață. Și adesea oamenii greșesc în chestiunea asta, că se uită și fac alegerile, opțiunile lor de carieră sunt în funcție de oamenii pe care îi văd practicând, deci în funcție de prototipurile pe care le văd despre meserie respectiv, nu meserie. De aceea cred că acolo este o dublă vulnerabilitate, pe de o parte a persoanei care nu face o alegere de carieră corectă, pe de altă parte poate să apară situația asta când universitățile vând iluzii și aici este o carență gravă a universităților. Mulțumesc mult pentru răspunsuri. Vă rog. Vreau să ies. Vezi că mai... Domnul profesor Stan, să trăiți, domnul profesor. Mulțumesc foarte mult. Să trăiți, domnul profesor. Mă bucur să vă văd. Mă bucur să văd, să trăiți. Mă simt onorat. Pentru o carte tot timpul există un loc. Oh, mulțumesc tare. Am auzit de ea. Deci vreau să zic, oamenii vorbesc despre dumneavoastră înainte de... Chiar am vorbit și cu domnul rector, cu domnul Constantinescu. Vă mulțumesc tare mult. Mulțumesc tare mult. Mai îndreptățiți a exilologiei mondiale s-a chemat Semion Vygotsky. Unul din elevii lui spunea că cea mai mare nenorocire a învățământului în care cercetarea este slabă este organizarea în găști. Vygotsky spunea că este o fatalitate pentru centrele slabe de a se organiza în găști. Deci vedem că există și o componentă socială cu care probabil se îmbină aceste lucruri și mai ales răspândirea mondială. Ceea ce a spus dumneavoastră este valabil în România sau, din contră, este valabil și în Japonia, și în Norvegia, și în Statele Unite, și în Sud-America, sau se manifestă foarte diferențiat. Asta e problema care vreau să-i lăsăm. Vă mulțumesc tare mult de întrebare și încă o dată. Mă bucur tare mult că vă văd. Răspunsul meu este acesta. După cum ați văzut, am încercat să leg fiecare dintre aceste simptome sau aceste manifestări de mediul academic. Mediul academic seamănă destul de mult în diverse locuri în lumea aceasta. Nu cred că este o psihopatologie cotidiană, încă o dată, nu de intensitate clinică, da? Da, în termenii în care vorbea Freud. Nu cred că e specifică țării acestea. Cred că e specifică întregului mediu universitar, cu accente diferite într-o parte sau în alta, pentru că în unele locuri sunt alte modalități de organizare a instituției. De exemplu, după cum știți, în Statele Unite, în unele locuri, nu peste tot,
Curriculumul e stabilit de facultate. Catedra este doar prestatorul de servicii. Adică eu ca facultate mă uit la studenți, mă uit la piață și spun, acesta este programa de învățământ. Iar după aceea vin la tine la catedră și spun, cursul ăsta îl ții tu cu oamenii tăi, iată câți bani plătești, câte ore ai. Dar atât, nu tu stabilești curriculumul. Eu stabilesc curriculumul. Și atunci proiecția pe curriculum a narcisismului ăsta este mai redusă. Dar, repet încă o dată, răspunsul e, cred că e vorba de o manifestare care apare cu diverse accente în toate locurile. Și, pe de altă parte, ceea ce a spus dumneavoastră apropo de componenta asta socială, da, nu m-am gândit încă la componenta socială a acestei psihopatologii cotidiene a vieții universitare, dar cred că are. Mi-aduc, adică putem vedea cu toții, de exemplu, cum se formează găștile acum, domnul profesor, în citări, după cum știți, și Nature și Science a analizat acum vreo câțiva ani situația aceasta. Facem o gașcă, voi ne citați pe noi cât puteți, noi vă cităm pe voi cât putem și dintr-o dată avem multe citări. În interiorul unei găști, șeful de proiect sau șeful de conducător de doctorat, îi pune pe asistenț și pe doctorant să-l citeze de câte ori, de cel puțin 5 ori, li se dă, și am auzit, sunt și norme, minimum de 5 ori mă citez. Nu contează că e caz. Și atunci, dintr-o dată se formează o gaștă, dintr-o dată apare că uite câte citări, când de fapt sunt citări comand, sunt găști formate ca să se susțină între ele, sunt coaliții de, cum ar spune Raymond Boudou, coaliții de triburi universitare. Și lucrul acesta se manifestă. Da, mă bucur că mi-a semnat la componenta asta socială. O să abordez și partea de psihopatologie socială. Mulțumesc, am aflat foarte multe noutăți despre mediul academic și universitar. Vorbesc din poziția, din rolul de student. Și mi-a venit o întrebare interioară. În ce măsură noi studenții susținem și oglindim aceste vulnerabilități prezentate de dumneavoastră astăzi și cum am putea face noi mai bine? Mulțumesc! Da. E o întrebare foarte dificilă. Narcisismul universitar nu e produs de voi, vine peste voi și plătiți costurile acestui narcisism universitar. Retorica, da, cred că o puteți cenzura din când în când, protestând la anumite cursuri, spunând că e un curs care e irelevant, nesemnificativ, că e mai multă vorbă. Cred că puteți să faceți presiuni ca să aveți mai multe cursuri practice sau stagii de practică, așa, că luată în parte fiecare dintre aceste devianțe psihocomportamentale, cred că pot fi corectate, dar aici ar trebui, ca să ai o strategie corectă, ar trebui să vezi contextul în care produci strategia respectivă. Poți să fii într-o instituție în care simți că, nu știu, șeful de catedră sau decanul sau rectorul susține un astfel de demers, te duci spre el. El te poate ajuta. Ești într-o instituție în care, dimpotrivă, el nu susține acest demers, trebuie să cauți alte modalități de a face presiuni și de a face schimbare. Deci cred că aveți un rol. Depinde de cât de solidar sunteți. Mărimea efectului pe care îl veți avea va fi în funcție de coeziunea dintre voi. Dacă nu sunteți coezivi, nu veți obține nimic. Nu veți face altceva decât să lăsați să se continue aceste practici. Unii dintre voi poate că o să fie oportuniști și o să spună, de ce să mă cert eu cu tare profesor, că poate mă pune asistent. Altul spune, nici cu eu cu alalt, pentru că mă ia la doctorat. Dacă nu sunteți coezivi, nu veți obține niciun efect. Deci, puteți obține efecte, puteți îmbunătăți, puteți însănătoși cu condiția să fiți coezivi. Dacă nu sunteți coezivi, nu puteți obține nimic. Și aici depinde de voi. Bun. Mulțumim, domnule profesor, atunci și aș vrea să marcăm această conferință oferindu-i o plachetă care se amintească de data de 31 octombrie. Domnule rector, vă mulțumesc tare. Mă simt onorat. Mulțumesc tare.
Și un album cu câteva aspecte din universitate, din laboratoare. Mulțumesc, mă simt încă o dată onorat.